No, bun, oameni, ați zis că mere filmarea asta, e rap-ul ăsta, filmare, fută-mă pe pagină. Așa că mere atunci. Autodidact din acte, fac, carte, fac, brain, fac, subit, atac, pac, ai decedat de notă din strofă că nu înțelegi o singură iotă. Singura metodă comodă e să gonești după bancnotă. Cu ligamente rupte, traume permanente, trăiești în mizerie pe moment, literalmente. Dar de ce continui să ai vise decente, că tu doar respiri în resturile lor de excremente? Te doare capul când te doare portofelul, că realizezi că a venit unul și ți-a făcut felul. Eu încă vorbesc cu soarele sub clar de lună, cu degetul gât îți mănânci voma, poftă bună. De fel paradoxal cum vacile sunt mulțe de boi. Ce făcea Sisif îi fix pula pe lângă ce facem noi, consumator fără alegeri. Ia de aici, ia iaurt cu 0% grăsime și 24 TVA. Te cheamă Vidu, dar degeaba că deja trăiești. Nu încerca să-mi explici nebunia, că o să nebunești. Decât să stați în genunchi și să ascultați predici. Sfatul meu pentru voi e să rămâneți ce